Fire, susține-mă, Fire! Dacă n-am pire, dacă nu mă joc cu Firul, nu mă primești să mă joc la concursuri? E dreptul meu cu aia, e cariera mea de streaming cu aia. E cariera mea de streaming, m-am luat tricou de gaming, șapcă de gaming, m-am tuns, m-am bărberit, m-am spălat și pe dinți, cred. Mamă, nu mai pot de nervi cu aia, nu mai pot de nervi, nu, trebuie să sun. Trebuie să sun să-i anunț. Să-i anunț pe coechipierii mei că nu mai pot să joc în seara asta cu ei cu aia. Să-i anunț și să-mi cer și scuze. Să-mi cer și scuze de la ei. Să-mi cer și scuze. Nu, trebuie să-mi cer scuze cu aia. Trebuie să-mi cer și scuze. Alo. Toma, mă auzi? Nu. Bă, Toma. Da. Bă, voiam să-ți cer scuze cu aia că te-am înjurat aseară de toți morții de familie de ardelean bășit ce ești, că nu ieșeai pe mii de acolo în Z, nu voiai să ieși, să mă ții, să mă duc la electrică cu tripăduș și cu baby fane și cu extazi redus mental. Bă, vreau să-ți cer scuze că mi-am băgat pula în toți morții tăi, că nu ieșeai, ți era frică să ieși în Z cu aia. Că de fapt tu mi-anunțasei cu aia. Tu de fapt mi-anunțasei cu aia că era Savșcade ăla fake-ul. Să-mi dai și numărul Savșcade ăla fake-ul aia. Că de fapt era Savșcade ăla fake-ul. Ăla nu-ți dădea flash cu aia, se ducea cu bomba la verde. De fapt era un troll din chat cu aia, cu care și-a luat membru, se dădea drept Savșcade și se ducea cu bomba la verde în loc să-ți dea ție flash. Tu erai nevinovat, săracu, acum te-am înțeles. Bă, îmi cer scuze cu aia că ți-am luat toți morții de ardelean bășit. Ți-am luat morții, familia, copiii, ce mai e viu mort. Bă, eu vreau să-mi cer scuze acum. Că nu eram eu în firea mea, eu nu sunt așa, frate, eu nu sunt om fals de obicei mereu tot timpul. Eu m-am încins aseară la meciul ăla, înțelegi? Și vezi că nu mai joc la qualifierul ăsta de comuniști cu aia. Nu mai joc, să-ți iei alți oameni, să-i zici lui Trepăduș ăla să mă uite, să șteargă numerul meu, da? Dați subscribe la Bă! Da, de ce mi-a dat molotov pe lung, pe infermieri? Bă, futu-ți morții, mă, nu mă vezi tu pe mine! Să-i joc pe ești pula morții tăi! Că în 10 ani de carte nu joci la nicio echipă! Futu-ți morții, mă, nu joci la nicio echipă! Nu joci la nicio echipă și zici tu mie! Joc de 50 de ani counter! M-am apucat iar, joc de 50 de ani, am făcut pauză 10 ani, nu știe nimeni ce sunt! Bă, am 10.000 de meciuri cu aia, de echipe, Spania, Italia, Franța, Danemarca! Peste tot nu vii tu, Toma, ardelean bășit! Să-mi zici tu mie că nu dai un molotov! Băi! Hai că te sun eu mai încolo, că nu mai am baterie. Băi, îmi cer scuze, să știi că îmi cer